Gata? Suntem în masterskaya mea iubită. Și ce vă spun? Vă spun că probleme care le întâlnim în fiecare zi, noi, televizioncichi, cum zice, cabelcichi, avem probleme toată vremea. Bachi cu o mătă prea mare, bachi că pe sâri mișchi că jos. Dar mai avem și o problemă cu abonenți. Ne dau sunete și când ne ducem la fața locului găsim de ca așa ceva. La unul nu-i pus blocul în rozetcă, la unul nu-i подключit modemul în rozetcă, la alții ștecherul nu-i подключit. Da, sunt probleme multe, dar problema cea mai mare asta e când ei nu-și autocontrol. Autocontrolul trebuie să-l facă orice om, orice abonent trebuie să-l facă înainte de a suna. Să nu ne ducem noi la dânsi acasă, noi controlăm, noi da, lângă ușă controlăm, luăm splitter, luăm, dacă e nodă optic, lângă ușă, controlăm lângă ușă. Este problema că el ajunge în casă. Ajunge în casă cablu, simplu, coaxial. Și când ne ducem în casă, vedem că ștecherul nu-i. Sau vedem că nu arată televizorul. Da, e drept, te duci la dânsul și chiar nu arată de fel. Faci ochii roată și când te uiți, ștecherul luat